Lasă bă, că nu fac poze acum. Nu mă poze de aici. Hai, destuli. Aquele papo ali. Aquele care venit. Poate. La vârsta asta acum? La anii ăștia? Nu e rău. Face băia frumos, egal. Face bine. Asta e îmbătată? Da, ai de treabă pe undeva? Da, dracu, tu de la. Ăla e boarcul. Dă zăvorul de la poartă. Ba da. Ce-a făcut? I-a dus să ia ghinul înapoi, că? Dă-te fără tribul. Ai datorii la oameni, bolani. Normal. Aia trebuia să fie cinstea mea, care m-am dus și i-am mai cerut o sticlă de 5 de deci că i-a dus ghinul înapoi, Da, mă, că nu le-am băgat eu înapoi în de ce nu i-a plăcut, nu le-a plăcut, l-a plimbat vreo 400 de Păi dacă e făcut, păi genul care cura nu are voie să trece. Băi, când a gustat atunci, a făcut și a pus aia, cum a zis. I-a dat 2 și face. Dar asta a fost plătea, dar bani înapoi. O fi amenințat, o să duci pe la poliție. Dacă nu le dă banii. Dar cum ai zis și mă acum? Nu cum? E mazmat. Ai făcut ceva de mine? S-a întrebat. Am făcut și o 5 kg. Nu știu. Cu mai mulți asta orge. La Otonel. Eu dau drumul soare. Ia stai acolo, dai la. Da? Nu i-am văzut. Da!
anunți acolo la aici. Mă vine cu genunchiul ăsta. Și am zis, mănânc, dar n-ai mâncat la pomană. Acolo am mâncat 10 sarmali cu salam, dar și mi-a de asta. Păi dacă dracu de bani, telefonul și ce-au mă de sarmali. Și-a spart vreo 30 de noci, mi-am pus lui pe lângă ei, am mâncat nocile, iar îi spărgeam în prosta la mâncat. Uite-l pe Gică, colegul tău. Barcelona. Băi, vă pun pe net, vă pun pe Facebook, de-a dracu. Tu te duci, mă. Deci, bă, le-a luat și pot. Fura țigara, da, a stat un boschetar aici. Ăla care stă la ban, unde vale. Cum ăla? Ăla stă la ban în fermă, mă, ăla, jăgosul ăla.